șeful la cine vrei și în bani și în femei. Sunt șeful la cine vrei și în bani și în femei. Dar e adevărat că sunt băiat de băiat. Dar e adevărat că sunt băiat de băiat. Era o zi normală, ca oricare alta. Mă uitam pe listă să văd cine face plata. Cu tine în dreapta și banii pe masă. Nimeni nu ducea ca noi o viață așa frumoasă. Și dintr-o dată sună interfonul. Cine își permite să deranjeze patronul? Mă ridic, las pe masă milionul. Sărută-mă iubire că a venit Interpolul. Domnul procuror, lăsați-mă să ies. Dacă mai stau aici că mă zi nebunesc. Cum se capturează eu, se luați la tribunal. Regele junglei cel mai șmecher animal. Domnul procuror, lăsați-mă să ies. Dacă mai stau aici că mă zi nebunesc. Cum se capturează eu, se luați la tribunal. Regele junglei cel mai șmecher animal. Mă gândesc câteodată s-o cer în căsătorie. Nu e vorba de o fată, e bancnota de 1000. Nu mă sună, nu mă întreabă banii mei, ești fă de treabă. Nu au cum să îngreșească, eu i-am pus să se înmulțească. Iar pomau de bani, că sunt internațional. Iar pomau de bani, șmecherii și-au medical, îi pun la orizontal. Iar pomau de bani, că sunt internațional. Iar pomau de bani, șmecherii și-au medical, îi pun la orizontal. Acum plângi degeaba că nu facem pace. Nu știai și tu că roata se întoarce. Ai stat ani de zile ca lupul la pândă, până mi-ai făcut familia să plângă. Să fii chinuit, să fii înjosit, asta mere sifonat nenorocit. Cu toate astea vreau să îți mai spun ceva. Totorina n-a murit, e aici în fața ta. Am jurat din 6 gloanțe pentru mama să trag 3. Un glonț să trag pentru mine, 2 pentru frații mei. Oricum nu merit să iau viața ta de trădător. Mă gândesc că ar fi mai bine să te... Abia nu va apri, tu ai frâme mai mare. Fac cu tine mare film, interzis pentru copii. Șateri, bias, yes, vreau să te văd pe la des, să te pun la test, să văd dacă ai vreun gest. Scoală costoai, v-am prețul pentru noi doi. Vreau fundul să-ți-l iubesc, că e aviu în Rusia. Pizies, pizies, mafioa și cântărie. Hai să rupim Moscova, facem bani și Rusia. Разве принцесса, como камень речили? Давай, давай, принцesa, afaceri în Rusia. SRI și KGB vor să ne ia urmele. Давай, давай, принцesa, afaceri în Rusia. SRI și KGB vor să ne ia urmele. O bătaie de ciocan în masă, eu și frate meu acum nu mai putem sta acasă. Contul e plin, dar n-ai ce să faci cu banii. Plânge România că la restează pe Dani. O bătaie de ciocan în masă, eu și frate meu acum nu mai putem sta acasă. Contul e plin, dar n-ai ce să faci
somnul după ce dați ani de zile. Of, mă întreb cum vă intră dumicatul când vârsta omului e mai mică decât mandatul. Nimănui nu-i pasă că pedepsele sunt mari și dați cu ani ca banii la lăutari. La eliberare vede